Yo. Am venit la episodul 3. Da, 3. Și am observat că în videoclipul 3, e, episodul trecut, am zis că da, nu mai știu ce am zis, dar sigur nu mai amintesc până la următoarea misiune. Mă rog, hai să începem misiunea 5. Ura, mergem cu asta, cu prostia asta. Domnule, vă mulțumesc mult că nu știu ce. Mori, frate. Shot. Cabu. Domnule. Nu poți face asta. Nenorocitule. Trădător. Iaga, ha. Nenorocit. Ce este? Tot vă reuși să trece pe episodul ăla. Am zis ceva cu gura și am greșit prostia aia. Și am uitat. Ia ha, mori. Ia ha, a murit. Ia ha, nu știu de ce fac. Ia ha. Boom. Headshot. De fapt nu e headshot. Ăsta trebuia headshot pentru că haide că mor apare odată așa. Aleluia. Am level 9 după cum puteți vedea partea asta. Și sper să strângem multe vizualizări, că deocamdată am strâns 0. Da, mă rog. Nu-i bai. I-a zburat capul ăsta. Na. De ce faci asta? De ce faci tu asta? Tot eu câștig, așa e. Doar dacă nu mă lua fraierul ăsta pe la spate, că s-a spawnat în spatele meu, adică cum aștepta să-l iau? Cum? De exemplu, cum îl iau eu pe ăsta? 15. Am omorât 15 oameni, am scorul 15 și au orit de 3 ori. Misiunea, eram la 4? Da, la 4. La miezul misiunea, 5. Unde este tot la fel cu doctorul ăsta, numai că acum noi suntem salvatorii și se vede ca și cum am avea level 10. Și trebuie să intrăm în porcăria asta. Trebuie să intrăm pe aici. Uite doctorul. Deja moare. Ioi, bă, fii atent. Bă, fii atent că moare boul ăsta. Hacker. Oh, fuck. Timpul ca eu să fiu fraieră și ăsta să fie deștept. Că în episodul trecut ăsta, celălalt a fost fraier și a fost deștept. Face și cu schimb și se pare că mă descurc. Cam să mă dau pe ăsta, pe acest soldat. Mi se pare. De ce? Pentru că mi se pare mult mai șmecher. Hai mă, îți bagi joc.
respawn. 1, 2 și 1 și 2 și 3 și nu pot să pierd această bătălie. Se poate. Iu, de ce mor? De ce mor așa? Și-a dat și de prostul bat. Care habar n-are. Hehehehehe. Oh. Kaboom. Come on. I'm very sorry. I kill you. Nu mă, de ce mereu mor în zona asta? Deci și episodul trecut ca doctor am murit în zona asta. Și nu mă murisem niciodată și așa am stricat kill-ul. Dă-le la fraie, dă-le, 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 dă-le. Dă-le. Ai mă. Îți bagi joc de mine. Îți bați joc de mine. Ia uite. Oh, kaboom. Oh, cum s-a întors și m-a luat. No, fuck. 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 Fuck up. Okay. Nu se poate să pierdem. Da, ce face dacă prostul va... Moare. Prostovan, ce ești? Nu. 4, nu 5. Hai să mai încercăm o dată. Ready, fight. Hai că nu trebuie să... Pentru că Prostovanul ăla moare. Ai, frate, ce pistol are băul ăla. A venit salvatorii, prostule. Ei. Of. Mo. Ia. Nu, du-te. Du-te, bă, deci dacă mă luat toate părțile, n-am cum, deci n-am cum să mă iau. Deci vine toate părțile. 2. Deci eu cu ăla împotriva la 7 miliarde 775 de oameni. Poate nu, poate reușesc să-l iau cu ăsta. Ura, level 4. L-am înghețat cumva sau m-a omorât. Asta va fi ultima rundă din acest episod. Sper doar că nu fac prea scurt. Every day. Nu știu de ce fac asta. Că splite de că nu trec fără să trec de această chestie. I'm very sorry. I kill you. Yeah. Ay. Deci v-am zis ce serii barbara. Și m-am zis că voi posta zilnic. Doar că astăzi este prima zi de YouTube, deși mâine am școală. Îmi permis să filmez 2 episoade, pentru că astăzi este prima mea zi pentru YouTube. Prima mea zi pentru YouTube, da. Bun. Și am să le spun la cei de la școală să se uite. Salut, prieteni sau neprieteni sau dușmani de la școală, ca să spun la toată lumea. Glumesc. Nu glumesc pe faptul că voi spune la toată lumea.
voi spune la toată lumea și sper să vă abonați toți la mine. Doar că nu vreau doar prietenii de la școală să se aboneze la mine și vreau și alți oameni care se vor transforma abonându-se la mine în prietenii mei, în familia mea. Dacă se iau unul de ei, mă iau eu de el și o să-i rup căpățâna. Glumesc. Pa!